Polițiștii din Alba desfășoară activități de prevenire a accidentelor rutiere și de informare a participanților la trafic, oferind sfaturi pentru siguranța acestora. Polițiștii oferă în această perioadă sfaturi utile tuturor participanților la trafic pentru siguranța lor. Vizăm atât conducătorii auto, cât și căruțașii, bicicliștii, pietonii și, în ultimul rând, motocicliștii. Totodată, polițiștii de la formațiunile rutiere își vor intensifica activitățile de prevenire și de combatere a patrilor de la normele privind circulația pe drumurile publice. Acțiunile polițiștilor se circumscriu campaniilor preventive educative derulate la nivel național, motocicliștii există în trafic, nu trece dincolo și proiectului Alba dă prioritate, acesta fiind derulat la nivelul județului cu sprijinul Consiliului Județean Alba și având ca scop informarea tuturor participanților la traficul rutier cu privire la importanța respectării regulilor de circulație.